Sony sau Nikon? Cred că trec pe Sony. Tocmai mi-am cumpărat și eu un aparat Sony A7 III și sunt foarte bucuros. Acesta este aparatul și să-l deschidem. Înăuntru are și un ghid în limba română, bine de știut, pentru că este certificatul de garanție. Are o dita mai cartea în toate limbile posibile și separat au pus ăștia și în limba română. Asta e bine de știut, să o iei, să o citești acasă. Ok. Ia să vedem ce găsim aici. Un strap de care să-ți agăți aparatul de gât, pe care nu să-l folosesc niciodată. Drăguț. Sau nu? Ce mai găsim aici? Fire de încărcat. Să încarci ce? Bateria, normal, nu? Ok, asta probabil că e pentru America. Asta e pentru România. Asta nu ne trebuie, ok. Ce mai avem aici? Ce e asta? Ai zice că e baterie, dar nu e baterie. Aici vine băgat ăsta în priză. Partea asta lantă vine firul ăsta lantul. Și ăsta vine băgat în aparat. Ăsta e un lucru care nu-mi place la Sony, că nu are încărcător pentru baterie. Nu vine cum, trebuie să-ți încarci bateria direct în aparat. Nasol, la Nikon, de exemplu, am avut încărcător. Și încărcătorul e separat, costă aproximativ 500 de lei. 500 de lei, 100 de euro în plus. Măcar bine că au dat o baterie. Dar și asta mi-a venit neîncărcat, trebuie să o încarc eu și după aia să văd ce poate aparatul. Bateria e destul de mare și dacă faci doar fotografii, ține destul de mult. Ok. Și ce mai avem aici? Aparatul! Ok. Acesta este aparatul nostru. Wow! Simte destul de bine în mână. Foarte fain. Calitativ. Calitate, calitate. Un lucru bun de știut este că are și tip C. Și mai are aici. Pentru căști. Și un mini HDMI. Așa. Ecranul este aproape tilt, nu știu cum să-i zic. Doar atât se duce într-o parte și e cu touch. În partea asta lantă, pam, două sloturi pentru carduri. Aici pot pune, asta e bine și mă bucur, că pot pune cardurile care le-am avut la celălalt aparat. Și la Nikon aveam, aici prima dată era primul slot și al doilea slot era aici și se puneam așa. Aici trebuie să le pui invers. Zdrang. Și am pus și iau cardul cel mai mare și îl pun în primul slot pentru că în primul slot vreau să înregistrez fotografiile de tip RAV, care conțin mai multe informații, iar în al doilea vreau să pun să rămână fotografiile de tip JPEG. Toate clipurile video se vor registra tot în primul. Bine ca să poți alege. Și se închide doar atât. Aici în spate
este loc pentru baterie. Zdrang. Bateria noastră. Așa. Deci dacă nu închizi aici, nu stă. Manual. Ok. Ca să îl pot folosi, am luat totodată și un obiectiv. Am luat obiectivul de 35 mm. F1.8, tot de la Sony. Se simte așa de bine mâna față de celelalte obiective de la Nikon. Canon nu a folosit niciodată, am mai folosit Panasonic. De asta se simte așa de bine mâna. Se simte că e calitate, foarte calitativ. Are și parasolar. Ok, hai să-l punem. Vedeți, are ceva roșu aici, trebuie combinat. Și pus până se aude click. I-am pus și un filtru. L-am pus deja. Un filtru UV de protecție. La obiectivul de 35 de mm care l-am, am mers un filtru 55. Mă rog, nu știu exact datele astea cum sunt ele. Și l-am pus deja ca să protejez ecranul din prima. Deci recomand atunci când vă luați un obiectiv, întotdeauna luați și un filtru de protecție pentru el, întotdeauna. Dacă se strică ceva, dacă se sparge sau se zgârie, se zgârie filtrul și nu, și trebuie să schimb filtrul și nu obiectivul. Asta e un lucru bun. Ok, hai să punem obiectivul pe aparat. Aici avem un buton. Mai întâi scoatem capacul. Nu recomand să faceți ce fac eu acum, dar vreau să se vadă înăuntru. Puțin. Eu îl țin de obicei înăuntru, îl țin invers așa. Ok, pregătesc și obiectivul. Ok. L-am scos de aici, îl țin în jos. Scot de aici și cu punctul ăsta alb, are aici un punct alb iarăși, îl pun acolo și îl învârt. Și s-a auzit click, s-a auzit click-ul? Dacă vreau să-l dau jos, apăs pe butonul ăsta și iese. Ia auziți click-ul? Când s-aude click-ul ăsta, înseamnă că e good to go. Ok, și ăsta este aparatul meu deocamdată. Se simte foarte bine în mână. Îmi place să-l țin așa. Am văzut un clip cu Danny Diamonds, pentru cine îl știe. Dacă el când folosește aparatul, acum a trecut și el pe Sony, era cu Canon înainte. Și atunci când folosește aparatul, îl ține așa. Și ca să nu ții așa să te deranjeze la un moment dat, să te doară încheietura, el îl ține așa și apasă cu degetul aici. Acest obiectiv are un buton și aici, nu știu exact pentru ce. Ce puteți face cu ăsta? Cu ăsta știi ce poți face? Cu capacele astea două? Poți să pui, de exemplu, în ele un card de care nu mai ai nevoie. Sau dacă vrei să-l iei acasă cardul și să-l lași aparatul la studio, iei cardul, îl pui aici. Și acum cardul tău în siguranță și îl duci acasă. Pac. Ce mai place la acest aparat este atunci când faci poze, pentru că e mirrorless și nu e DSLR, poți să vezi direct în ecranul de aici subiectul și poți să fotografiezi fără probleme. Viewfinder-ul, după cum vedeți, când pun așa, dispare de acolo. Are un senzor aici, în partea de sus. Și când vede, când pui ochiul sau doar degetul acum, dar când vrei să te uiți prin el, se stinge ecranul mare și poți vedea acolo. Și după ce faci pozele, dacă vrei să te uiți la poze, îl vezi pe ecranul mare, iar dacă vrei să-l vezi și pe ecranul mic, îl pui la ochi și îl vezi și acolo. Și se stinge aici. Asta e un lucru bun. Numai că trebuie să mă obișnuiesc puțin odată ce nu-l mai pun la ochi
și folosesc doar ecranul mare, trebuie să am grijă la compoziție. E puțin diferit. Îți face cam aceeași compoziție, dar când îl pui la ochi e puțin diferit. Dacă știi să-l folosești pe manual, îl pui pe manual aici, da? Și poți să customezi anumite butoane. De exemplu, la mine, când vreau să folosesc ISO, rotesc de buton în sus și în jos și asta e fain. La Nikon, de exemplu, nu puteai să vezi direct ce poze este atunci când faci o schimbare la ISO sau la diafragmă sau la shutter speed. Aici poți vedea direct. De obicei, când apeși așa, în partea asta, se arată ISO. Trebuie să apeși și să te duci pe aia să apeși OK. Pe când dacă l-am setat și îl rotesc doar de rotiță și a rămas acolo. Aici în spate este shutter speed-ul. Rotița din față este diafragma. Și se vede, asta este, că se vede exact pe ecran. Se schimbă și vezi exact cum o să iasă fotografia. Este un lucru fain. Pentru că merg la evenimente, în biserici sau în spațiile mai întunecoase, cu Nikonul eram nevoit să folosesc blitzuri. Am un blitz de la Nikon pe care îl folosesc doar pe aparat, dar în rest, ca să pot folosi blitzurile pe niște stative, folosesc aceste blitzuri de la Godox. Da? Îl am pe ăsta, mai am încă unul exact ca el și am un AD200. Ca să le pot folosi, fără să le pun pe aparat și să le controlez de la distanță, folosesc un trigger. Fiecare aparat, fiecare firmă de aparat are un trigger, special pentru el. De ce? Pentru că patina este diferită, aici, sus. Triggerul care l-am pentru Nikon nu se potrivește cu aparatul Sony. Și pentru asta trebuie să iau încă un trigger pentru Sony. Nu m-a plătit nimeni ca să fac reclamă la nimic, eu spun doar ce folosesc eu. Acesta este triggerul pentru Sony. Trebuie să-i puneți două baterii de tip AA. Eu nu folosesc neapărat baterii reîncărcabile pentru trigger. Pot folosi chiar, ei nu se consumă chiar așa de repede. În timp se consumă. Oricum, sunt destul de bune, alcaline. Vreau să spun aici de blocarea triggerului pe aparat. E diferită față de Nikon. Asta de la Sony se blochează așa. Sau de un click, iau-se. Și se apasă pe ăsta ca să iasă. Și s-a blocat. Iese aici două chestii. Ok. Ce nu-mi place este că intră foarte greu patina pe aparat. Intră greu și iese greu. Se pune normal. După care se blochează. Se pornește deci într-o parte. Pornim și blitzul. După ce am făcut legăturile, asta va fi altă poveste. După ce am făcut legăturile, verificăm. Deci, flash-ul, blitzul, l-am luat pentru Nikon. Patina lui se potrivește cu aparatul Nikon. Pot să-l folosesc și pe aparatul Nikon. Dar dacă este off-camera flash, adică îl folosesc fără să-l țin pe aparat și îl folosesc cu un trigger, pot să folosesc cu orice trigger. Chiar dacă este cu patină Nikon, eu pot să-l folosesc pentru că el are înăuntru un receptor, un receiver. Deocamdată o să folosesc un Sony și un Nikon. Pe Sony folosesc
acest 35 de mm cu triggerul acesta. Iar pe Nikon folosesc un 85 de mm cu triggerul cu patină pentru Nikon. Și pot folosi același blitz cu amândouă aparate, având setări diferite. Și dacă da? Ia. Și dacă apăs și pe celălalt. Da? Cam atât am avut de spus despre acest aparat. Este un aparat foarte fain. Abia aștept să cumpăr și un obiectiv de 85 de mm pentru portret. Îmi place foarte mult iFocus, pentru că are iFocus. Și anume că el focalizează direct atunci când focalizezi o persoană, când încerci să focalizezi, focalizează ochiul și rămâne acolo pe ochi. Făceam asta și cu Nikonul, dar trebuia să îl mențin, că se pierdea la un moment dat și aparatul nu avea el focusul ăsta automat pe ochi. Trebuia să-l pun eu și de multe ori se pierdea dacă mișca aparatul sau se mișca subiectul. Cu ăsta nu mai este așa. Atât am avut de spus despre acest aparat. Sper că am fost puțin de ajutor. Până data viitoare vă doresc multă sănătate și să aveți o zi frumoasă și luminoasă. Pa!